Bună seara, bun găsit la o nouă ediție Sport Club. Am schimbat ora, am trecut la ora de vară, deși mai avem de așteptat puțin până vine vara. Am avut un meci cât se poate de important în weekend și acest aspect o să-l tratăm cel puțin în prima parte a emisiunii. Vorbim și despre fotbal, evident, însă la ora asta primează handbalul. Stăm așa cu gâtuit să aflăm tragerea la sorți de mâine din Cupa României. Vorbim despre Gloria Buzău, handbal fete, cu președintele grupării, domnul Cristian Ceaușel, căruia îi mulțumim că presupun că a venit direct de la serviciu la noi în studio. Ne-am întâlnit sâmbătă la meci și vorbeam așa cum ieșim din sfera academică, așa cum se vorbește în sport, despre bulan. Și o să intru direct în subiect. Am făcut un pas super important, am bătut o echipă cu care până acum 2 ani ne luptam pentru cupele europene. Meciul a fost, cel puțin la prima vedere, mai facil decât îl așteptau unii. Noi ne-am făcut datoria, rămâne să-și facă datoria și zeița Fortuna, să ne hărăzească un adversar cât de cât uman. Da, e foarte adevărat că mâine dimineață la ora 10 la sediul Federației Române de Handbal va avea loc tragerea la sorți a sferturilor Cupei României. Este ultima etapă premergătoare Final Four-ului. E competiția în care mai sperăm și sperăm în continuare că putem să reintrăm în circuitul european prin Cupa României, deoarece în campionat lucrurile sunt clare în clipa de față, cel puțin prin prisma rezultatelor și a poziției pe care o ocupăm în acest moment în clasament. Sperăm să avem, sorți favorabili și să avem o echipă cu care să ne putem bate de la egal la egal în acest sfert de finală, indiferent de terenul pe care vom juca meciul respectiv, că va fi la Buzău sau că va fi în deplasare, va trebui să jucăm ca și cum ar fi ultimul joc determinant pentru noi în atingerea obiectivului din acest sezon. Da, avem și rezultatele înregistrate până acum. Trebuie spus că meciul dintre Râmnicu Vâlcea și CSM București se va disputa din cauza pe 24, însă ne sare în ochi. Evident, ne sare în ochi o echipă. CSM Slatina a scos iepurile din Joben în optimea, a bătut Mioveniu. Da, o altă echipă care la începutul sezonului avea juca frumos, acum am înțeles că ceva probleme, dar mai sunt câțiva adversari, să zicem așa, cu care ne putem bate de la egal. Un Zalău, exact. Habar n-am, un Târgu Jiu chiar. Să ne ferim de cei doi granzi în principiu, de Rapid și de CSM. Bine, nici Bistrița și Brăila nu sunt echipe s-a demonstrat. Pe care să... Dar, noi le-am calculat tocmai ce s-au calificat din faza grupelor în ieri. A fost ultima etapă din faza grupelor din Europa League, a doua competiție europeană, iar ambele echipe ne-au reprezentat cu succes câștigând grupele din care au făcut parte. Deci nu sunt echipe care confirmă și la nivel european parcursul foarte bun din acest sezon. Deci sunt echipe care nu sunt de nebătut, dar cu care va trebui să dăm absolut tot ce este mai bun în noi pentru a putea câștiga un asemenea joc. Și Rapidul a fost sezoane în care am avut meciuri foarte bune, chiar și cu CSM București, dar totuși sunt echipe de top. Cu CSM București, nu mai departe de acum o lună și jumătate în campionat, am pierdut la un singur gol și cu puțin atenție am avut cumva cu ghilimele de rigoare jocul în mână pe final. Am văzut meciul. Pentru că la scor egal am avut atacul pe care l-am pierdut și pe o posibilă eroare de arbitraj, pe un fault în atac pe care nu l-au sancționat. În fine, ultimul atac revenit CSM-ului și a câștigat acel joc cu câteva secunde, 5-6 secunde înainte de expirarea timpului regulamentar. Repet, avem, ne-am bătut și ne putem bate cu oricine, dar am preferat totuși o echipă pe care să o putem avea la îndemână. Ne batem cu oricine, cu gândul ăsta intrăm în teren la fiecare joc. E foarte adevărat că cel puțin acest sezon, cu primele 6 clasate, nu ne-au ieșit jocurile absolut deloc. Cu cele care sunt sub noi în clasament, vorbim de Liga Florilor, nu am avut probleme deosebite și singurul joc delicat a fost în turul acestui campionat la Zalău, unde s-a terminat egal
și acolo cu destul de multe erori de arbitraj, nici nu știu dacă au influențat sau nu rezultatul final. Se pare că da, pentru că acel cuplu de arbitri a primit o suspendare destul de consistentă în urma acelui joc din partea comisiilor federale. Cum se face? Care e algoritmul la cupă? Ok, mai sunt 8, e ca la englez, prima scoasă din lună joacă acasă sau exact, care? Exact, acesta este criteriul, nu sunt cap de serie, nu sunt trageri dirijate. Păi, acum știi, imediat e un avantaj, e un avantaj pentru noi, ne fiind cap de rapid, serie. Rapid poate să pice cu CSM. Și... păi, sezonul precedent, dacă vă amintiți, au jucat în optim acest meci CSM cu Rapid în Cupa României, da? Deci e posibil orice, prima extrasă din ora, Slatina e singura echipă avantajată, fiind de ligă inferioară, indiferent a cât este trasă din urmă, va juca pe teren propriu, indiferent cu ce adversar va juca. Vorbeam și cu Daniel Anca după partidă și îmi confirma că și fetele trebuie să fie conștiente că asta este ultima șansă pentru Gloria să prindem Europa, adică meciurile din cupă trebuie tratate cu totul altfel decât bine, într-un mod ideal, toate meciurile ar trebui să fie tratate ca ultimul meci din cariera lor. Domnule, ăsta e, mușcând din adversare. Dar asta din cupă, eu știu, au o importanță cu totul aparte, mai ales că totul se decide acolo, în 60 de minute. Da, e foarte adevărat și avem precedentul creat în sezonul trecut, Târgu Jiu, în care Târgu Jiu a ajuns prin Cupa României în detrimentul nostru, da, în cupele europene. Numai că citeam în presa de specialitate de astăzi eliminarea oarecum prematură a Rapidului din Champions League pune serios sub semnul întrebării obținerea celor de al doilea wildcard de Champions League pentru sezonul următor. Și în situația în care echipa are pe locul 2, speță Rapidul, că în accepțiunea mea va fi echipa care va termina pe locul secund, cu atât mai mult cu cât au avut și acea victorie împotriva CSM-ului etapa trecută. În situația în care nu va mai primi wildcard, se va complica și mai tare lupta pentru prezența în cupele europene, deoarece vom avea 3 echipe în a doua competiție europeană, în speță locul 2, 3 și 4. E destul de delicat și complicat, dar repet, era un semn de întrebare pe care presa de specialitate îl ridica, ținând cont de faptul că au fost eliminați din prima competiție europeană, dacă vor mai avea aceeași trecere în obținerea unui wildcard și sezonul următor. Mi-e greu să cred că un campionat ca al României, unul dintre cele mai bune și cele mai bogate din Europa, nu va primi 2 sloturi. Că unul e garantat, am văzut echipe cu scuzele de rigoare și nu vreau să jignesc pe nimeni, am văzut echipe în Champions League mult mai slabe decât Rapidul. Dar vedeți că sunt anumite criterii pe care Federația Europeană le are în momentul în care aloc aceste sloturi, cum le-ați definit dumneavoastră. Iar unul dintre motive poate fi reprezentat și de popularizarea acestui sport în țări cu handbal mai puțin dezvoltat, cum a fost cazul Turciei, 2 sezoane consecutive prin prezența celor de la Castamonu, da, în această competiție europeană. Deci a fost primită formația din Istanbul doar pentru a promova handbalul în țări cu acest sport mai puțin dezvoltat. Cum era... lucru care și la fotbal se întâmplă, să știți, destul de mult. Da? Făceau muncă de prozelitism, cum făcea misionare creștini pe timpuri, pe un teren mai arid. Da. Dacă ține-o bine minte, în toamnă exista la un moment dat teoria confort că era și Târgu Jiu ar fi putut să evolueze în Champions League. Nu știu cât de adevărată. Teorie, da. În fine, au fost întrebate, se pare. La un moment dat, regulamentele s-au tot schimbat în timpul sezonului, iar una dintre versiunile care s-a vehiculat pe masa federalilor a fost ca și câștigătoarea sau finalista Cupei României să joace în Champions League. Dar a fost o versiune de regulament al competiției care n-a trecut de girul și n-a avut girul Consiliului de Administrație. Dar cei care au fost în posesia draftului și a materialului de lucru
Au speculat acest lucru, aducându-l în atenția opiniei publice, chiar dacă el nu era validat de către Consiliul de Administrație. Dar a existat ca versiune de lucru, tocmai pentru a crește și atractivitatea celei de-a doua competiții interne în speță Cupa României. Da, revenind la Gloria Buzău, numai departe de, nu știu dacă a trecut o lună, am aflat că va veni Pablo Morel, un nume cunoscut, un antrenor tânăr, foarte tânăr, a zice. Nu e chiar atât de tânăr. E 83 născut. Născut în 83, dar vedeți că antrenează la nivel înalt de cel puțin 12 ani. Da, da, da. De prin 2012 a început să antreneze echipe de top cu care a obținut și rezultate, atât în campionatul francez, cât și în cupele europene, chiar dacă în a doua sau a treia competiție europeană. Dar rezultatele au început să apară destul de devreme odată cu apariția dumnealui în piața antrenorilor din Europa, nu neapărat din Franța. Păi, și pentru mine, singurul reper era antrenorul de la Brest care l-a bătut pe cele de la CSM. Din ultimele trei sezoane, da, antrenorul la Brest, participant în Champions League. După aia am căutat și eu pe Wikipedia, vă spun sincer, pe site-urile de handball și am văzut pe la ce echipe a antrenat. A luat-o de jos, ceea ce e foarte important. E foarte important că a acceptat să plece cumva și la Buzău cu o echipă care nu e chiar atât de... Nu e un nume sonor în lumea handbalului european. Nu oferă mai nimic. Da? Nu că nu oferă mai nimic, nu e un nume atât de sonor și atât de prezent în Europa și a acceptat această provocare de a construi, repet, de a construi și la Buzău o echipă pentru Europa. Sau, bineînțeles că în afara discuțiilor referitoare la contractul de muncă, sunt ceva discuții legate de ce transferul, de ce tip de jucătoare dorește, pentru că, din câte știm, transferurile se fac cam acum. Da, e adevărat că acum se fac transferurile, dar haideți să plecăm de la lucrurile care sunt certe în clipa de față, și anume de la faptul că mai mult de două treimi din lotul actual va continua și sezonul următor cu Gloria Buzău. Deci sunt repere fixe, dacă le pot numi așa. Avem 12 jucătoare care vor continua și sezonul următor cu SCM Gloria Buzău. În primul sezon va trebui doar să vine să completeze ceea ce va găsi aici și vom lucra cu adevărat la perioada de transferuri din iarna viitoare pentru ceea ce își dorește cu adevărat dumnealui. Până în clipa de față, tot ce am anunțat ca și transfer au fost făcute împreună și cu girul dumnealui, mai puțin transferul Alexandrei Badea, care a fost realizat înainte de a anunța... De sărbători, da. De a anunța, da, prezența dumnealui la Buzău din vară. Lucrăm în continuare, sperăm ca să avem acea echipă pe care noi toți ne-o dorim. Da? Pentru că în ultimii ani am reușit, am creat acea obișnuință a publicului spectator cu rezultatele și cu performanța și vrem să fie doar un an de tranziție cel pe care îl vom încheia la finele acestui sezon și să ne batem din nou pentru pozițiile pe care le-am ocupat și în sezoane precedente, în primele 4-5 echipe ale campionatului. Vorbim despre, ați menționat dumneavoastră un număr, 12 jucătoare, despre care știm că au semnat pe 2 ani noua politică adoptată, să zicem, exact, iarna trecută. Da. Ne puteți da și numele celor care vor părăsi sau care, cu care nu s-a ajuns? Poate s-a negociat, dar nu s-a ajuns la o înțelegere. Nu pot să vă dau nume pentru că, bine, ele se știu care sunt la final de contract, care au contractele scadente la 30 iunie anul curent, dar sperăm ca o parte dintre ele să continue cu noi, negociem prelungirea angajamentelor, repet, și cu acceptul și cu girul domnului Pablo Morel. Și n-aș vrea să cred că, sau mă rog, n-aș vrea să le dau ca fi implecate atâta timp cât, chiar dacă au contractele scadente la finele sezonului, sperăm să continuăm cu o parte dintre ele. Înțeleg. Sunt ședințe că dânsul încă mai prestează la locul de muncă, cum se zice. Da, da. Sunt ședințe de pe Skype, adică că bănuiesc că mai sunt convorbiri între conducerea clubului, exact, și Pablo Morel. Sunt fire și sunt normale. Da, da, da. Sunt fire și sunt normale, că
trebuie să comunicăm și să colaborăm pentru a ne pregăti sezonul. Nu începe la 1-7 când începe contractul dumnealui, ci a început din momentul în care a acceptat oferta și a semnat contractul cu SCM Gloria Buzău, chiar începând cu 1-7. Are vreun, se va practica, nu știu, se va schimba stilul de joc, sunt școli diferite, nu știm, da. E foarte adevărat, îmi cereți lucruri care sunt efectiv apanajul staffului tehnic, întreg staful tehnic va fi al domnului Pablo Morel, cu mențiunea că regulamentul intern ne impune să avem un antrenor de origine română pe bancă și acela va fi actualul șef de secție Radu Bogdan Iulian pentru sezonul următor. Au fost li s-a luat la cunoștință la momentul semnării contractului că unul dintre membrii staffului va trebui ca la jocurile oficiale să stea în tribună, pentru că regulamentul permite doar principalul, secundul și al treilea fiind delegatul sau șeful de secție sau oricine, reprezentantul sponsorului, acele cu son de. Și au acceptat până și ideea asta că, într-adevăr, cineva va trebui să stea în tribună la jocurile oficiale, nu deranjează. Deci și-au asumat și se pliază pe absolut toate rigorile pe care trebuie să le respectăm cu toții în campionatul intern. Deci ziceți dumneavoastră că provocarea l-ar fi atras, a fost principala atracție la Buzău. La salariu știm că, tocmai vorbeam înainte de începerea ediției, s-a impus o limită. Aici la salarii avem două componente în clipa de față, că oricum se vehiculează niște sume astronomice, nu numai la Buzău, ci în general, nu știu cât de veridice sunt, despre Buzău pot vorbi că vorbesc în cunoștință de cauză, țin să, și v-am mai spus în emisiune de altfel, că de multe ori sumele vehiculate erau duble față de contractele pe care le aveau sportivii sau antrenorii. Așa se face peste tot, să știți. Da, dar de la simplu la dublu e cale lungă. Începând din luna octombrie anului precedent, în celebra lege 296 care este în vigoare, au fost limitate și salariile sau drepturile financiare, mai bine zis, pe care le pot obține sportivii sau antrenori la două indemnizații brute ale președintelui de Consiliu Județean din România, pentru că salariul este unic al unui președinte de Consiliu Județean, iar legiuitorul a permis completarea acestor contracte în medie cam undeva la 6.000 de euro, echivalent 30.000 de lei în clipa de față, a permis că fiind piață liberă și negocierea este liberă, să putem încheia pe orice sumă, dar cu mențiunea ca tot ceea ce depășește această limită să fie susținută din bani privați, din sursă atrasă, din sponsorizări, nu din bani publici. Deci, din punctul ăsta de vedere, la momentul în care discutam și am negociat cu dumnealui, limita era foarte clară de 6.000 de euro și s-a semnat sub această limită cu domnul Pablo Morel pentru a elimina orice fel de speculație. Dar teoretic vorbind, dacă eu sunt clubul cu tare, nu știu, ASE, mie să nu zic rostesc vreun nume, să nu fie al unei localități, okay. ASE Buzău 2, da. Să zicem, eu sunt club de drept public. În handbal vorbim doar de cluburi de drept public, da. Nu există cluburi private. Sunt cluburi private în România de handbal, dar nu activează în competițiile de seniori și cu atât mai mult în prima competiție, în prima ligă. Revenim. HCM Buzău 2. Ok. Luăm HCM, că așa s-a numit pe timpuri. Eu îi ofer domnului, să zicem, 9.000 de euro. Îi plătesc 6.000 din pragul impus de lege. Da. Cei 3.000, pot să atrag un sponsor, da, care să se oblige să plătească numai aia de 3.000 sau trebuie să fie un sponsor care virează banii în club, iar apoi eu să fac ce vreau cu... sau cum crede de cuvință? Nu. Deci sponsorul va aloca suma respectivă pentru tot sezonul, va vira banii în club, iar în contractul dumnealui de activitate sportivă se menționează suma totală de 9.000, cum ați definit-o dumneavoastră, din care 6.000 cu 3.000 nu interesează prea mult care sunt sursele de finanțare ale clubului, dar se va face această mențiune din bani publici prime suma de, din bani privați suma de. Da, deci va fi un contract, în obiectul contractului de sponsorizare se va menționa faptul că sponsorizarea
este alocată clubului pentru a susține diferența de drept financiar a sportivului sau a antrenorului, indiferent de cum se numește el. Da, asta e una dintre, eu știu, scăpările, ca să fie totul clar, cum era NES, care unde nu există, se încalcă, GDPR-ul nu există. Intrăm acum pe site-ul unei formații de Bundesliga și aflăm ce salariu are de la habar n-am, Fulcru, nou transferat în toamna asta, până la administratorul care, până la Kidman, că tot e la modă, omul care se ocupă de echipament. Iar la noi există chestia cu confidențialitatea pe care nu poți să o încalci. La aș elimina-o pe aia, că nu se supără nimeni. Nu cred că se supără nimeni că știe lumea că el câștigă 2.000 sau 3.000 de euro. Până la urmă e treaba lui. El își face treaba cât mai bine. Că de asta e sportiv, joci până la 35 de ani, nu până la 65, cum joacă Lăcătușul. Dacă ești, Doamne, Doamne ajută, că dacă ești norocos și nu apar accidentările, Doamne ferește. Mai am o întrebare pentru dumneavoastră, i-am adresat-o și lui Danianca. Cât de greu este să motivezi, poziția dânsului e una destul de ingrată, nu neapărat, că e profesionist, să motivezi și să gestionezi un vestiar care știe că mandatul tău nu se va mai prelungi, se încheie la finele sezonului. Bănuiesc că și pentru Daniel o provocare. Și, de evident, dacă îl ajutați în misiunea asta, pentru că încă mai are o misiune la Gloria Buzău. Da, o are, dar nu e doar a dumnealui misiune, este a noastră a tuturor. Da? Cum se gestionează? Cu o comunicare destul de intensă. Țin să vă spun că acum dau puțin din casă. Săptămâna trecută chiar am avut o ședință cu fetele, la începutul săptămânii trecute, în care le-am anunțat anumite măsuri ce vor fi luate dacă meciul de sâmbătă nu s-ar fi terminat așa cum ne-am fi dorit. Se umbla la bani? Se umbla la bani, că e cea mai facilă pârghie pe și unica pe care o am la dispoziție. Aceea de, pentru rezultate nesatisfăcătoare de a putea interveni nu asupra vreunei dintre ele, ci a tuturor, de la șeful de secție până la ultimul sportiv din secția respectivă. Deci nu era o chestie punctuală dusă către cineva, tu ai greșit mai mult, tu mai puțin, tu nu. Da? Sunt măsuri pe care și în sezonele precedente le-am anunțat, nu le-am aplicat pentru că n-a fost cazul, dar a fost acel declic de care poate aveau nevoie, domne, e cineva care totuși trăiește și simte că trebuie să facem și noi ceva. Asta, dacă avem un contract de activitate sportivă sau un contract, mai bine spus, în acel contract sunt și drepturi, sunt și obligații atât de o parte cât și de cealaltă. Dacă noi toate obligațiile pe care le-am asumat prin contract ni le onorăm, cred că și ele au măcar onoarea de a-și respecta o parte din obligațiile pe care și le-au asumat. Și acelea nu sunt prea multe, nu sunt multe deloc, pentru că toate sunt transpuse în obiectivul pe care și l-au asumat prin semnarea regulamentului de ordine interioară, care este foarte clar clasarea pe un loc sau obținerea unui loc eligibil, indiferent de competiție, pentru a participa într-o cupă europeană. Sunt conștiente de obiectivele pe care le-am anunțat la începutul sezonului, înainte de primul antrenament. În permanență am cerut să nu ne îndepărtăm de aceste obiective. Am pierdut trenul și trendul în campionat. Sperăm ca în Cupa României să ajungem măcar în Final Four, ca să putem să ne batem pentru acest obiectiv. Sunt și niște prime de obiectiv care vizează și... Primele sunt definite de hotărârea de guvern 1447, au fost acordate de fiecare dată când se obțineau victorile pe care le scontam sau nu numai, iar și la câștigarea Cupei României s-au dat efectiv așa cum au fost ele prevăzute în acea hotărâre de guvern. Faptul că e destul de veche și de puțin actualizat e altă discuție, pentru că ea a fost dată prin 2007 cu ceva probleme pe partea de normă de hrană, de alimentație, pentru că uitați-vă cam care e inflația din ultimele perioade, din ultimii ani, și atunci veți constata că avem reale dificultăți în a pune în aplicare și a ne plia pe acele hotărâri, acea parte legislativă. Da? Deci ele sunt definite, sunt foarte clare, sunt trecute și în contracte și în regulamente, toată lumea știe
La o victorie, indiferent de competiție, avem 900 de ron brut, undeva la 810 lei net, iar dacă nu mă înșel, la câștigarea Cupei României am avut 3.000 de lei prevăzuți de către HJ1447 pentru câștigarea trofeului, deci pentru locul 1, iar diferența până la 10.000 a fost acoperită de sponsori. Deci au fost sponsori care au suplimentat această primă de obiectiv permisă de legiuitor până la suma pe care v-am spus-o. Undeva echivalent la 2.000 de euro. Mi se pare destul de puțin pentru o performanță, dar astea sunt tarele legislative pe care suntem obligați să le respectăm. Uitați că mi s-a aprins beculețul la mansardă. Credeți că, nu știu, plafonările astea care au survenit destul de recent, din cauza acestor plafonări, Liga Florilor va mai înceta să devină? Că până la urmă e un punct de atracție, o bonanza. În timp așa, credeți că va mai avea atractivitatea pentru numele mari care vin poate în România? Poate că da, poate că nu. Nu știu să vă răspund. Depinde și de abilitatea conducătorilor aici, să găsească sponsori. Da, păi v-am spus ceva mai devreme. Ce să vă spun? Înainte de a apărea această lege, e lege, în octombrie anul trecut, noi aveam oricum norme financiare proprii, aprobate de consilierii locali municipali, iar plafoanele din acele norme financiare erau utilizate undeva la jumătate. Dacă aveam 10.000 de euro sau echivalentul în lei 50.000 de roni, suma maximă pe care o puteam acorda unui sportiv sau unui antrenor, repet, noi eram undeva la 50-55% cu contractele pe care le-am semnat. În momentul în care a apărut această obligativitate prin lege de a nu mai depăși aceste plafoane, am avut doi sportivi care au depășit cu 200 de euro plafonul pe care l-au impus legiuitorii. Deci nu am fost afectați absolut deloc. Oricum n-am fi fost afectați pentru că erau contracte în derulare care trebuiau finalizate. Abia la momentul în care expirau aceste contracte, nu mai puteam depăși 6.000 de euro. Deci cine a semnat pe 15.000 de euro anul trecut merge pe același contract până la finalitatea lui, până la expirarea lui. Regula intervine pe contractele noi semnate începând cu data aprobării legii 296. Da, dacă tot am vorbit de bani în ultimele minute, luăm și noi o pauză de publicitate și ne întoarcem. Vorbim și despre Gloria Buzău fotbal, pentru că doar mâine noi poimine se face duminică după amiază și o să avem prima etapă din 2024. Am revenit și am aflat câteva amănunte cât se poate de interesante din cantonamentul derulat de Gloria la Mediterana, în Antalia. La un moment dat îmi povestea domnul, și o să rog să ne reitereze, îmi povestea domnul președinte că fiind mai multe echipe, toată lumea era ca într-un roman de Agatha Christie acolo. Toată lumea era cu ochii pe fiecare, pe toată lumea. Bănuiesc că bine, în cantonamente poți să-ți faci o părere, dar nu e neapărat super elocvent ceea ce face viitorul sau potențialul adversar. Nu, în schimb, cantonamentul tu-l faci pentru tine, nu pentru a spiona adversarul, și ai un plan de pregătire foarte bine pus la punct, pe care ți l-ai definit înainte de a efectua acest stagiu de pregătire, în care știi cam ce acumulări trebuie să faci cu fiecare dintre băieții tăi, cam cât trebuie să încărcați, cam... Da, deci lucrurile sunt foarte bine stabilite înainte de cantonament. Programul este unul destul de riguros și de strict, pentru că nu sunt într-o vacanță sau nu sunt într-o mini-vacanță plătită de club, sunt duși în aceste stagii de pregătire tocmai pentru a pregăti ori debutul de sezon, ori partea a doua sezonului, situația în care suntem noi acum. Doamne ferește, cine a făcut câtuși de puțin un pic de sport știe că distinsele cantonamente sunt cele mai grele perioade din viața unui sportiv. Pe care, sincer, nu prea și-l dorește niciunul dintre sportivii cu care a stat de vorbă, pentru că e perioada în care ei sunt efectiv cu ghilimele de rigoare chinuiți. Dar se și spune acumulări, pentru că se referă la factorul fizic. Da. Că nu e, bănuiesc că le tremura furculița în mână băieților la masă de seară. Adică nu prea aveau timp de... Lumea se gândește, domnule, după aia stau ăia, cine știe ce fac în hoteluri, nu mai... Da, nu. Iar totuși
am ajuns la un anumit nivel, iar sportivii pe care îi avem bat la porțile primei ligi, unde și Liga 2 este o ligă profesionistă până la urmă, chiar dacă nu și Liga 3 e o ligă profesionistă. Nu, nu, chiar dacă nu este organizată într-o ligă profesionistă, dar totuși componenții pe care în clipa de față iar ASFC Buzău sunt, au vin din lumea profesionistă, mulți au jocuri la prima ligă, mulți au cuchitat cu prima ligă, mulți au fost la promovări în prima ligă, deci așa cum i-am văzut eu, sunt profesioniști adevărați și nu își permit luxul de a mai avea câte o escapadă sau de a avea câte o ieșire care nu se cade. Mă uitam în Radu Chicăroșă cum i-a spus, cum i-a simțit, mai ales pe cei pe noi veniți? Pe cei mai mulți dintre ei cunoșteam așa, dar integrarea e destul de dificilă într-un timp relativ scurt, pentru că nu e foarte... Da, este foarte adevărat, dar sunt totuși jucători cu experiența Ligii a doua, mare parte dintre ei, sunt preponderent români, marea majoritate sunt români, cu mici excepții, dacă ne uităm la Akhmatov și eventual un Eli Fernandez, care deocamdată este doar în pregătiri cu Gloria Buzău. Chiar am vrut să deschid subiectul. Știu că a ajuns săptămâna trecută. Săptămâna trecută, da, joi a ajuns la Buzău. Pentru cine nu știe, joi dimineața. Eli Fernandez, jucătorul care a jucat la U Cluj ultima oară. La U Cluj, dar care a fost campion cu Farul lui Gică Hagi. Din ce țară e el? El e din Capul Verde, dar are pașaport portughez. În Portugalia, da. De la Praia. Exact. Jucător care poate evolua și în dreapta și în aripă, el e vârf. În stânga, nu. Și, da, nu, și da, în dreapta poate, da, că știți cum e, se dă pe picior invers. Da. Adică și în bandă și vârf 1.90 aproape, 1.83. Da. Jucător cu talie. A fost folosit în testul de sâmbătă cu Petrolul sau cu echipa a doua celor de la Petrolul, nu știu cum să o definesc. Au jucat cei care au fost pe foaie vineri la meciul cu Polia și mai puțin sau deloc. Cu cei care n-au jucat și, cu Polia. Exact, cei care nu au fost și cei care au jucat, dar care au prins ultimele minute în teren și completat de echipa cu jucători de la Tinere Speranțe sau de la echipa a doua, dacă o pot denumi așa sau defini așa. A prins ultimele 7-80 minute în teren și Eli Fernandez. Se vede că vine după o perioadă destul de lungă de inactivitate. Dar calitatea și-a dovedit-o în cele câteva minute cât a stat pe teren. Denis Mitrașcu, cu tot îl rulați pe ecran, e un câștig real, e un jucător care vine de la UTA, jucător de bandă. India, jucător de, e un fundat stânga, da? Poate să joace și real, e un câștig real pentru noi. De fapt, toate transferurile făcute au fost gândite tocmai prin prisma, în prisma faptului că trebuie să schimbăm cumva fața jocului, pentru că în toamnă am obținut puncte, dar pe un joc absolut deloc spectaculos. De asta dată sperăm ca să fie un joc plăcut ochiului și mult mai eficient decât a fost în sezonul de toamnă. Să înțeleg că din ce ați urmărit dumneavoastră tot asta, vă rog să dați din casă, se va schimba, se va umbla și la sistemul de joc un pic? Asta doar domnul Preperiță știe, dacă se va umbla și la sistemul de joc, așa cum îl cunosc eu puțin probabil, pentru că e destul de consecvent cu sistemul de joc și cu tot ceea ce înseamnă plan tactic, dar, repet, dacă se va întâmpla și lucrul acesta, este strict apanajul staffului tehnic și deciziile sunt strict ale dumnealor în intimitatea lor, dacă pot spune așa. Ca să mai tragem încă o concluzie, dacă Eli Fernandez confirmă, semnează. Da, deocamdată. De el depinde acum. Doar de el depinde. L-am adus, repet, săptămâna trecută, joi a ajuns la Buzău. Vineri a avut o primă mișcare, că nu pot numi antrenament. Sâmbătă, de asemenea, câteva minute. Sperăm că în două săptămâni, nu noi, cei din conducerea clubului, ci cei din stafful tehnic, să iau o decizie dacă vom semna contract și cu Eli Fernandez sau nu. Da, la ăștia, el cât de fit ar fi, e problema de ritm la fotbal. Că degeaba aduci o viață sportivă exemplară și alegi prin parc și parcurgi distanță, dacă n-ai, eu știu, schimbările de direcții pe care le impune un sport cum e fotbalul, ritmul e mai greu de simulat așa. Nici AI-ul nu reușește să-l aducă cumva. Acum toți sunt câștiguri reale, absolut toți cei care au sosit în iarnă sunt câștiguri reale.
fără niciun fel de rezervă. Mihnea Rădulescu a dus la Petrolul împrumut, este foarte adevărat. E un copil extraordinar, un copil care poate ajunge destul și nu foarte departe prin calitățile pe care le are. Eu nu știu, recunosc, nu-l știu, nu, da, știu, nu l-am văzut. Pe mine unul m-a impresionat în jocurile amicale din Eu am fost foarte mulțumit de un transfer și anume Ahmatov? Domnul Dandea. Pe Ahmatov, îl știu de la Chindia, dar încă o dată, nu poți să te pronunți sau să speri ceva de la un băiat care n-a mai jucat de mult. Dandea e liderul din vestiar în clipa de față. Și-a asumat acest rol și când era la Rapid în Liga a doua, era capitanul echipei și a promovat cu Rapidul. El pe unde a jucat, cu ce echipă a fost sub contract, a jucat. Exact. Ceea ce spune foarte multe despre un fotbalist. Și în liderul acelei echipe și e o voce ascultată și respectată în vestiar, lucru care în toamnă, din păcate, nu l-aveam în interiorul vestiarului. De asta dată, Dandea, mai ales prin vârsta și prin rezultatele pe care le-a obținut până la această vârstă, s-a putut impune. Adică asta numai așa, să-ți bate obrazul și știți cum e, că ți impune un fel de... Adică dacă mă uit la vârsta lui Dandea de 36 de ani și a lui Mihnea de 18 ani, totuși e o diferență dublă de ani. Cred că nici, mă scuzați, cred că nici n-aș fi venit la Buzău dacă n-ar fi existat, eu știu, incertitudinea, pot să-i spun, nu știu ce probleme au dânsii și cu banii, dacă n-ar fi existat situația de acolo. Cred că ar fi continuat până la final. Neapărat, pentru că... Sunt jucători care nu au venit de la echipe cu probleme sau nu au venit. Eu vorbesc de el. Da, da. Da. Dacă ne uităm la Perianu. Perianu a venit de la U Cluj, dar n-a venit pentru că era o echipă care trecea printr-o perioadă nefastă sau că. Da? Și nu numai. Mihnea, care a fost împrumutat la Petrol, Denis Dumitrașcu de la UTA, iar nu e un club care să aibă probleme financiare. A venit să joace. Au venit să joace, da, și au venit să ajute pe absolut toată lumea în proiectul ăsta în care cred cu toții. Și noi credem și suntem convinși că, cu siguranță, la finele acestui sezon, vom fi pe prima scenă a țării. Mă uitam teoretic. Deci, teoretic vorbind, au șanse să prindă locul 6 și ala după 12, după 13. Dacă vorbim, sunt 4 sau chiar 5 echipe cu 22 de puncte. Da, 4 da. Echipe care au 22 de puncte. Adică de la locul 6 în jos, că și viitorul Târgu Jiu, din câte știu, tot 22 de puncte are. Deci la locul 6, locul 10, doar gol averaj în clipa de față. Diferențiază echipele. Al nostru nu e foarte bun, Doamne, dar pe noi ne-ar avajat, făceam un calcul cu Cristi Dumitru și ne închipuiam noi doi, cum ar fi ca din astea primele 6 să cadă Mioveniu, presupun că vor avea un declin. Încă o dată, nu sperăm să moară capra veciunului, dar suntem, eu tot zic, eu... No, strategia noastră e făcută doar pe noi. Da, doar pe noi. Dar nu... să ne ajute și, de ce? Până la urmă, știți cum, trebuie să alinieze astrele. Să intre Steaua, CSA și să mai intre una care n-are drept de promovare. Și atunci, unde ar mai fi gloria gloriei la promovare? N-ar mai fi, da. Sunt bune și sezoanele astea unde totul merge ca pe roate și cu ajutorul altor factori, nu mai să depinde de tine. Da, e un scenariu posibil, nu-l poate nega nimeni, dar... Nu l-ați dat în calcul? Nu. Pentru că, repet, ne uităm doar la noi și la ceea ce trebuie să facem noi în campionat, iar, sincer vă spun, și în acest scenariu ar trebui să promovăm tot de pe locul 1 sau locul 2, care ar fi fost oricum locuri direct promovabile, indiferent de contracandidate. Da? Așa că suntem două echipe cu drept de promovare din 6 și terminăm pe locul 6 și promovăm în prima ligă, parcă nu prea are farmec și nici nu e un răspuns la toate investițiile pe care le-am făcut, nu eu ca persoană, ci cei care sunt asociați în această structură sportivă. Aici menționez Primăria Municipiului Buzău, Consiliul Județean, inclusiv trustul din care și dumneavoastră faceți parte, Campus TV, plus sponsorii și oamenii care au venit... Toată lumea și cei care vin pe stadion. Și cei care vin sunt pe stadion. Foarte importanți. Deci, cred că ar merita ca răspuns din partea tuturor un loc promovabil direct. Anul trecut, Oțelul Galați a promovat de pe locul 3, pentru că CSA Steaua a terminat pe locul 2,
fără drept de promovare, echipele drept public și promovează direct Oțelul Galați. Da, da, da. Da? Iar noi mergem la baraj. Da? Asta e. Dar, repet, mi-aș dori din tot sufletul ca toate investițiile astea să primească un răspuns în teren din partea băieților, printr-o promovare de pe un loc direct promovabil, indiferent de contracandidatele din play-off. Spuneați că, bine, știm cu toții, în Antalya au fost mai multe echipe. Cum i-ați perceput pe cei de la Corvin? Pentru mine sunt surprize. De ce? Pentru că dacă te uiți pe hârtie, și aici recunosc că m-am înșelat amarnic. Că înainte de septembrie, în august, mă uitam pe loturile tuturor. Iar cei de la Corvinu nu m-au impresionat așa ca nume. Și iată-i sus de tot. Cred că nici ei nu și-au propus să fie atât de sus. Da, lucrurile sunt destul de ușor de explicat. Chiar dacă loturile celor care nu au drept de promovare poate nu vă spun nimic la începutul sezonului, haideți să ne uităm că este o echipă nou promovată. Cu tradiție, da. Cu tradiția e una, dar e o echipă nou promovată, venită din Liga a III-a, unde osatura echipei a fost păstrată. Deci a venit pe acel val de entuziasm cu acea promovare, au venit cu foarte puține implanturi, dacă le pot spune așa, deci au completat lotul. Este cam ceea ce a reușit și Dornel Munteanu la Oțelul Galați, când a intrat din 3 în 2 și din 2 imediat într-1, dar acolo datele problemei au fost altele, fiind de echipă de drept privat și având drept de promovare, a fost efectiv același lucru se întâmplă acum și la Schellenberg, care este pe primul loc, și la Corvinu, care este pe locul 2. Deci au venit pe acel val de entuziasm, pe acea omogenitate pe care și-au căpătat-o în ultimele cel puțin 2 sezoane, ne-au apărut și aceste rezultate. Nu vă ascund faptul că și noi am avut 2 ținte în această iarnă. De la Corvinu nu au fost materializate, dar erau jucători pe care ni doream, așa cum ne-am dorit și de la Schellenberg, în speță Radu Crișan, care din fericire a ajuns în echipei noastre. Apropo, s-a scris în presa centrală, chiar s-a scris mult pentru un jucător de Liga a II-a. Au fost tratative cu echipei Liu? Da. Da, au fost tratative. Era nu neapărat cu Chipirliu, cât cu CSEA Steaua, cu clubul de care aparține. Chipirliu este un jucător sub contract. Din ce știm noi, contractul lui e până în 2026, pentru că a fost prelungit printr-un act adițional în vara trecută, până în 2025 sau 2026, dar oricum e un jucător sub contract care nu putea fi contactat. Deci era ceva împrumut, probabil. Aceasta a fost solicitarea scrisă pe care ASFC Buzău a transmis-o celor de la CSEA Steaua de împrumut până în vară, cu posibilitatea prelungirii împrumutului, ținând cont de faptul că cei de la CSEA Steaua nu aveau drept de promovare și nu au drept de promovare. Și a contat foarte mult și dorința jucătorului de a se reîntoarce la Buzău, pentru că a avut 2 sezoane foarte bune la Buzău. Ne-a ajutat atât în Liga a III-a, când am promovat în Liga a II-a. La 2 boabe cu Oțelul, la Singerul. Cât și în primul sezon de Liga a II-a, pe care sau în care Bogdan Chipirliu a făcut parte din lotul nostru. Și își dorea și el foarte mult, ținând cont și de vârsta pe care o are, să ajungă la o echipă cu care să se poată bate la promovare. S-a bătut și anul trecut cu Steaua și a obținut sportiv acest drept, dar din păcate n-au putut evolua pe prima scenă a țării și vrea să vină la un club cu care să poată activa și la nivelul primei ligi, deoarece a avut câteva apariții meteorice la Astra Giurgiu înainte de a fi... După sezonul ăla senzațional cu Juventus București a făcut el, a dat mai multe goluri decât meciul, 20 ceva de goluri a dat. 28 sau 29 de goluri a dat. Da, și nu bătea penalturi, că m-am uitat și la asta, țin eu minte. Deci, mai avem puțin de tot, vă rog. Vine Sparta, că de fapt noi mergem la ei. Meciul 1 la mână s-a mutat la ora 14, da, în loc de 11. Da. Și 2 la mână se joacă
nu se joacă la ei acasă. Se joacă la Buftea, pe terenul sintetic, în complexul Federației Române de Fotbal de la Buftea. A zice, pe teren sintetic, se antrenează băieții la Metalul săptămâna asta? Sau fac vor avea, din câte știu, vor avea două antrenamente care le vor face pe terenul sintetic de la Metalul. Dacă va mai fi cazul, vor mai face unul și la Unicu Sărat pe terenul sintetic, dacă va mai fi cazul. Dar haideți totuși, am tot vorbit de play-off și de promovare și ne uităm la o echipă de pe ultimul loc, un singur punct în clasament, formată numai din copii, chiar dacă puteți veni cu contraexemplu din sezonul precedent, Unirea Constanța sau alte meciuri mai puțin reușite sau pierdute. Da. Da? Noi ar trebui să îl folosim ca un mic antrenament, jocul de duminică, și să ne concentrăm pe jocul cu Corvino Hunedoara din 1 martie de pe teren propriu, ora 17. Da, mulțumim frumos aici. Și eu vă mulțumesc. Trebuie să punem punct ediției de azi a Sport Club. O să visăm la multe cafetele aia, deci să visăm pe CSM Slatina și să picăm cu ele, că așa se făcea la un moment dat, cool și nu știu, visezi, e vreun sfânt ceva. Da. Și să auzim de bine și știți de... Știți că și Slatina e o echipă care va promova 100% în prima ligă. Și este o echipă care doar anumite, nu știu, momente nefericite în sezonul trecut au făcut ca să fie retrogradate, da? Dar una peste alta, repet, avem un Lix Androiu care joacă la Slatina, avem câteva jucătoare care promit și care sunt de viitor. Nu e o echipă pe care să o neglijăm, nu că ne-ar putea crea mari probleme, dar, repet, este o echipă care promite și unde s-a investit foarte mult în partea juvenilă. Da. Lucru rar întâlnit. Juvenesus sumus, zicea un rim. Da, aici punem punct ediției din această seară. Mulțumim frumos, Cristian Ceaușel. Vă dăm întâlnire tocmai luna viitoare. Până atunci, multă sănătate, aveți grijă de voi, numai bine.